Ascultă, popor de legământ, și îți vorbește astăzi Domnul prin Duhul Sfânt. Ebroi nasel menegruio selobria famene. Dacă mă vei lua pe mine, zice Domnul, selabria fel menegruio, eu nu te voi lăsa singur nici o clipă, zice Domnul. Selobria fel menegrau și am să dau la o parte multe obstacole, zice Domnul. Ebrai nasel menegruio senabria famene. Am să fiu în mijlocul tău, zice Domnul. Enabria sel menegruio selobria famene. Și ai să mă vezi în scurtă vreme la lucru, zice Domnul. Ebroi nasal menegruio selobria famene. În seara aceasta, zice Domnul, mă prezint în mijlocul tău, selabria famene, pentru că vreau să-ți ridic o povară grea, zice Domnul. Ebroi nasal, tu ai nevoie de mine, zice Domnul, și eu am nevoie de tine să rămâi în smerenie, zice Domnul. Ebroi nasal menegruio selabria famene. În smerenie, zice Domnul, vei primi binecuvântarea mea. Amin.